Gata, acum continuăm. Haide. S-a întrerupt. Gata, continuăm. Haide. Nu, nu să face. Hai, să mergem. Uitați. I-am dat. Gata, uitați, încă mergem. Încă mai este mașină. Ia uitați, schema bomboană. Facem 3 cărări și acum asta e prima, veniți cu mine. Uitați, aici sunt deja două, nu sunt două, două cărări care două cărări, ia, uitați-vă. Așa și așa. Unde sunt? Haideți să ne întoarcem. Fiți atenți, aici e următoarea cărare. Haideți să o luăm pe ea. Ia uitați, fără mâini, șmecherul, fără mâini. Haide. Haide. Îmi cer scuze, nu ăsta era numele adevărat al cameramanului. Haideți, încă mergem. Ajungem aici în capăt. Unde mergi pe aici, ajungi în capăt, mai mergi, faci la dreapta, mergi în față și ajungi la Carrefour. Și acum, haideți să ne întoarcem. Acum mergem pe aceea cărare. Deci, după cum vedeți, duce la o fântâniță. Și după ce trecem de această fântâniță, deci aici era o fântâniță și după ce trecem de această fântâniță, vom ajunge în parc și după aia vlogul se va sfârși. Haideți să mergem până la fântâniță. Uitați-vă cum e fără mine. Oh, Japania! Uitați, acum am ajuns la fântâniță, uitați fântânița ce frumoasă e și acum mergem în parc. Gata, acum continuăm să mergem.
Tandi am postat azi și astăzi acest tip bombă și ne vedem mâine și salutări și doamna ajută. Fraților, astăzi o să sunt Andy, al doilea meu videoclip și astăzi o să explorăm, o să facem ture ca ieri, numai că mult mai șmechere și sper să vă placă. Mergem pe aici și să dau un mesaj pentru colegii mei. Dacă vă uitați la acest clip, să-mi comentați, să-mi dați subscribe. Mulțumesc frumos! Haideți aici, ne plimbăm, facem tot felul de amadorii, tot felul.